Dragii mei, bun găsit! Am aici o plăsuță de cartofi din care vom face astăzi împreună cei mai buni și cei mai crocanți cartofi la cuptor. O să vedeți cât de ușor facem cartofi crocanți, aurii la cuptor, doar cu 2-3 linguri de ulei și multe condimente. Cartofii preparați în felul acesta puteți să-i mâncați ca atare într-o zi de post, alături de o salată de varză murată, de exemplu, sau de alte murături, sau de o salată proaspătă cu ridic, dacă este primăvară, sau îi puteți folosi drept garnitură lângă orice bucată de carne. Haideți să începem rețeta! Ingredientele pe care le-am folosit eu sunt aici. Din ele, să zicem că mănâncă 4-6 persoane. După cum vedeți, sunt doar cartofi, puțin ulei și restul condimente. Pentru gătit la cuptor folosim de obicei cartofi roz, care nu sunt atât de făinoși și își păstrează bine forma. Mie îmi plac cartofii la săculeți, așa cum au apărut mai nou, și aleg cartofii special pentru copt sau merg foarte bine și cei pentru salată. De obicei au coaja foarte netedă, foarte curată, așa că eu îi spăl bine cu un burete de vase nou și păstrez coaja, adică nu îi curăț, îi gătesc cu tot cu coajă. După ce i-am spălat foarte bine, usuc fiecare cartof cu șervete de hârtie. Cartofii trebuie să fie uscați astfel încât să se lipească uleiul și condimentele de ei și la cuptor devin mai crocanți și mai gustoși. Bineînțeles, cercetăm puțin cartofii și îndepărtăm părțile unde prezintă stricăciuni, urme de lovire și așa mai departe. În funcție de mărime, îi tăiem în 2 sau în 4, să nu fie foarte mici. Vedeți că se mai întâmplă și la interior să mai avem surprize. Pe măsură ce tăiați cartofii, e bine să îi puneți deja într-un vas care e suficient de încăpător și eventual care e prevăzut și cu capac. Dacă vasul nu are capac, nu e nicio problemă, puteți să așezați o farfurie sau un platou mai larg deasupra în loc de capac. O să vedeți mai departe la ce ne trebuie. Bun, am terminat de curățat cartofii, preling peste ei uleiul de măsline, pun capacul, dacă n-aș avea capac aș folosi un platou, să zicem, sau o farfurie întinsă și scutur bine cutia pe toate părțile. Asta e cea mai ușoară modalitate și cea mai sigură ca fiecare felie de cartof să fie îmbrăcată într-o peliculă de ulei și nici măcar nu ne murdărim pe mâini. Urmează să punem condimentele. Și aici fiecare se mai joacă cu aromele în funcție de preferințe sau de ceea ce are prin casă. Bineînțeles, nu trebuie să lipsească sarea, iar cartofii la cuptor e bine să fie un pic mai sărăței, ca să aibă gust bun. Piperul, de preferat râșnit proaspăt și nu din acela la pliculeț. Eu pun și cam o linguriță de boia de ardei dulce. Și pentru culoare și pentru un pic de aromă, pudră de usturoi, puțin oregano uscat, puțin cimbru și la final am tocat cu forfecuța și o rămurică de rozmarin proaspăt. Bineînțeles, puteți folosi și rozmarin uscat. Nu vă fie teamă că sunt prea multe arome, cartofii vor fi delicioși. Punem din nou capacul și din nou scuturăm cutia până când toate condimentele îmbracă feliile de cartofi. Haideți să vedem ce am obținut. Uitați cât de uniform s-au distribuit condimentele. N-am fi reușit atât de bine prin altă metodă. În tava de la cuptor am pus o foaie de hârtie de copt și am răsturnat aici cartofii. Și aici am intervenit puțin și am așezat astfel încât să nu stea unii peste alții, să fie în tavă cât se poate de răsfirați. Cartofii merg la cuptor, cuptorul trebuie să fie preîncins la 200 de grade și îi lăsăm acolo pentru 45-50 de minute.
Între timp, mai dăm iama în borcanele cu murături și vedem ce a mai rămas pe acolo. Eu am mai găsit niște ardei umpluți cu varză și niște castraveți murați care au mers de minune. Dacă nu mai găsiți nimic în borcanele cu murături, faceți o salată mare cu multă ceapă verde și cu ridichi, va fi minunat. Să vedem cum arată cartofii. După 45 de minute arată atât de bine. Sunt aurii, s-au urmenit frumos, sunt crocanți la exterior și moi la interior, miros amețitor și trebuie să-i mâncăm cât mai repede să nu apuce să se răcească. Dragii mei, e o rețetă simplă, nu că voi n-ați fi știut să faceți cartofi la cuptor. Sper să vă fi inspirat măcar prin metoda de condimentare. Vă doresc poftă bună și ne auzim curând cu o nouă rețetă. Numai bine!